Și atunci, da, lucrând și cu mulți antreprenori pe zona de digital marketing, am observat că ei au nevoie de mai mult decât atât și că în orele de consultanță ajungem la subiecte adiacente și tot felul de lucruri frumoase care sunt în ei, dar au nevoie să fie validate și apoi scoase în lume, da? Puneți darurile în lume. Mi-am dat seama repejor că o afacere trebuie să susțină viața, nu să ți-o înlocuiască. Am vrut ca, indiferent de domeniul de activitate, business-ul și zona financiară, asta să fie un lucru care să ne dea libertate și timp și o viață frumoasă. Dacă tot plătim prețul antreprenoriatului, care nu e ușor și care vine cu riscuri, cu nopți nedormite, cu muncă multă și așa mai departe, atunci prețul ăsta pe care îl plătim vreau să-mi asigure măcar liniște, libertate și echilibru. Și atunci vocea societății și vocea sinelui interior n-au nicio treabă una cu alta și că ar trebui să ținem cont desigur, de vocea interioară, dar îmi place și să consider în parametrii societății, pentru că suntem totuși niște oameni care trăim într-o societate, avem de-a face cu oameni și trebuie să fim respectuoși, să ne respectăm, iată, părinții și autoritățile și sunt de acord cu lucrurile astea, dar să o facem prin prisma interioară și prin vocea interioară, nu din obligație, din rușine, din frică și din multe alte lucruri care ne fac să acționăm greșit până la urmă, că de asta ajungem să dăm în bară, că nu ne ascultăm vocea corectă. Că cel mai important moment este acum și aici. Și că prezența nu înseamnă neapărat să fii prin preajma copilului, ci real conectat acolo, indiferent că e vorba de copil, de business. Când faci un lucru, să-l faci 100% dedicat și apoi să treci la următorul și de la fel de 100% dedicat. Bună, dragilor, și bine ați venit la un nou episod al Love Warriors. De data aceasta vom vorbi despre antreprenoriat, despre marketing digital, viață de familie și acest echilibru între a te bucura real de viață, a-ți urma pasiunea și a reuși să construiești o familie care să te împlinească din toate punctele de vedere. Așa că astăzi l-am alături de mine pe Andrei Barbu. Cu Andrei ne-am cunoscut în urmă cu câțiva ani de zile printr-un alt proiect, iar între timp am văzut o serie minunată de calități în el. Cum ar fi această abilitate de a fi real interesat de oameni și de a-ți dori să îi ajuți. Evoluție constantă, acea curiozitate, pentru că e minunat în acest domeniu antreprenorial în care este de ceva vreme, am venit cu dorința pură de a fi mai mult, de a înțelege mai mult și de a ajuta mai mult. Așa că Andrei are propria agenție de marketing online, Chill Art Studio, și printre altele construiește comunități, are un background inclusiv educațional despre care abia aștept să ne povestească, iar astăzi vom descoperi mai mult poate cine este de fapt bărbatul Andrei din spatele acestor etichete pe care cumva lumea, societatea ni le pune. Andrei, bine ai venit în podcast! Bine te-am găsit, Ramo, și mulțumesc tare mult pentru invitație. E o bucurie pentru mine să fiu aici cu tine și să stăm de vorbă și să scoatem așa la suprafață lucruri mai puțin știute și văzute de către oameni. Ce frumos! Mulțumesc tare mult! Și sunt sigură că va fi o conversație care va atinge inimile oamenilor. Da, mai probabil. Sunt tare curioasă așa să spargem ușor gheața, pentru că noi deja ne știm și am avut ocazia să povestim mai mult. Dar cine este de fapt Andrei? Dând la o parte toate aceste etichete, toate aceste lucruri pe care ni le pune așa ușor societatea. Da, fără etichetele societății, cred că Andrei este un om în veșnică căutare de liniște, de libertate și de o împlinire, de o bucurie autentică în interior, pur și simplu. Ca lucrurile să fie așezate frumos înăuntru. Asta e ceea ce Andrei
vizează. Ce frumos, ce frumos. Știu că tu te-ai născut în România, Da, apoi te-ai mutat în UK. da, Din UK ai ajuns cumva în Spania. da. Iar a fost o tranziție cel puțin interesantă. Am locuit puțin și în Cipru. Și în Cipru. Da, da, da. Wow! Păi dacă cum a fost prima ta plecare și ce te-a făcut inițial să lași România și să ajungi în UK? Cum ai ajuns acolo? Lucrurile arătau la noi în familie în următorul fel. Cine împlinea 14 ani mergea singur în Belgia, la o mătușă de-a noastră care ne primea acolo. Deci am urmărit prima oară vacanța surorii mele, care e mai mare ca mine, a plecat la 14 ani, singură cu avionul. În cei 3 ani, care diferența dintre noi, am fost așa foarte entuziasmat că urmează ca și eu să merg. Și când am ieșit prima oară din România și am fost în Belgia, am găsit o societate atât de liniștită, de curată, de diferită față de România. Și am înțeles, wow, ok, deci lumea e un pic altfel, nu doar ce cunosc eu. Și atunci, de la 14 ani, mi s-a născut dorința asta de a cunoaște lumea, de a cunoaște alte civilizații, alte culturi. Deci pot să zic că m-am îndrăgostit de călătorii de la 14 ani. Apoi, ulterior, având, să vă spuneam, o soră mai mare, i-am tot propunea, vrei să mergem în Paris la un concert, vrei să mergem în Roma, vrei să mergem... Și desigur că am fost mereu deschis și am mers cu ea peste tot. Ulterior am primit o ofertă pentru un mic job în Cipru. Am mers în Cipru câteva luni, a fost așa mai mult o distracție. Și comparând salariile și economia de acolo cu Anglia, despre care știam câte ceva, am decis prima oară să merg câteva zile și să văd un pic dacă ar fi și pentru mine, dacă UK e ceva ce mi se potrivește. Și am plecat 4 zile, am stat de vorbă cu oameni random, ospătarii, angajați pe acolo, care e salariul, care e traiul, care e viața. Și am decis că, da, aș putea să fac și eu asta și aș putea să mă mut de la un salariu de Cipru la 3-4 ori mai mult în Anglia. Și așa m-am relocat în Anglia. Am invitat ulterior câțiva prieteni să mi se alăture ca să nu fiu singur pe meleaguri britanice. Ei au fost deschiși și au venit și ei și așa ne-am restabilit acolo. Frumos! Și cu ce ai început propriu-zis în UK? Care a fost călătoria? Foarte fain. În UK prima oară am închiriat nici măcar o cameră. Era un pat într-o cameră, dar deci eram 3-4 oameni care închiriam aceeași cameră, prețurile fiind foarte, foarte mari și atunci. Și am început în domeniul Horeca, ce e cel mai la îndemână pentru oricine. Hai să vedem, la un restaurant, la un bar, la un local, am lucrat karaoke entertainer, am lucrat la un VR, am fost așa mereu deschis către orice. Și cred că chiar deschiderea asta către orice m-a purtat în culmii bune. Am ajuns în contact cu oameni frumoși, cu lucruri bune care mi s-au tot întâmplat datorită acestei deschideri. Ce frumos! Dar știi, de multe ori avem anumite experiențe, de obicei în copilărie, care ne micșorează această deschidere. Da. Culmea. Da. Tu ai fost foarte deschis către a descoperi, sau ți-ai construit-o de asemenea deschiderea asta? A venit ceva nativ, ți-a venit natural sau te-ai antrenat să fii deschis și să-ți dai voie? Da, e o întrebare bună, al cărui răspuns este și. Am și avut în familie așa un background deschis către libertate, către lucruri noi, modele de afaceri noi, către nou în general, la riscul și toleranța la lucruri noi. Astea au fost cumva în background-ul familiei mele, dar e și un skill antrenabil. Am lucrat mereu am depășit condiția, mă băga în lucruri pe care, chiar dacă nu le stăpânesc bine, le învăț pe parcurs. Am fost mereu deschis să învăț lucruri noi și atunci toate lucrurile astea combinate cred că au dat rezultatul de astăzi. E atât de interesant cum întâlnim, uite, ești printre puținele persoane pe care le-am întâlnit, care au deprins ideea asta de libertate din familie. Pentru că de multe ori e cumva opusul. Abia după ce, fac 18 ani și se rup cumva de familie, devin liberi și își dau voie să descopere mai mult. Așa e, da. Iar întorcându-ne un pic la perioada asta de tranziție, UK, începuturi, știu că voi, împreună cu soția ta, aveți acum o agenție de digital marketing. Da.
ai trecut sau că au mai descoperit de fapt pasiunea pentru marketing? De ce? Și spune-ne un pic mai mult. De ce marketing? De ce digital marketing? Da. E o întrebare frumoasă și asta am mai tot povestit așa pe alocuri când oamenii mă întreabă. A fost o trecere foarte naturală așa și care s-a întâmplat natural, dar a venit de la sine, da, fără ca noi să căutăm neapărat domeniul acesta. Spuneam în școli private din zona de nord a Bucureștiului, grădinițe și școli frumoase, fancy, cu standarde înalte, iar rolul nostru era principal să predăm limba engleză, secundar să facem tot felul de activități frumoase și de artă și creative cu cei mici, dar ne ocupam fără să vrem așa, fără să fim plătiți pentru asta, un pic și de zona de poze, video, un pic îi ajutam cu zona de social media, stories, postări și așa mai departe, adică ei vedeau la noi și ne spuneau, dar ce bine lucrați, ce conturi frumoase aveți și curate, nu vrei să ne ajuți și pe noi puțin și cu asta? Și atunci ușor am preluat în primă fază ca și ajutor, apoi deveneam responsabil și de latura asta ale conturilor de social media. Și trecerea a fost așa, am descoperit că oamenii au atât de multe lucruri de oferit, că sunt oameni valoroși și că au foarte multe skill-uri și abilități despre care nimeni nu știe. Și atunci nouă ne-a fost ușor să-i ajutăm să le transpună în mediul online, să scoată cei mai buni din ei și să decupăm ce trebuie și să punem într-o postare, într-un reel, în mediul online unde pot să aibă o deschidere cu atât mai mare. Frumos. Deci așa a fost un pic trecerea, da. Naturală. Neașteptat de natural, da. Ce interesant. Foarte tare. Și nu știu, mi se pare așa că e un... cred că la bază este tot acea deschidere de care povesteam mai devreme. Da. Pentru că de multe ori în viață, dacă eu fac... predam engleză, ce-mi trebuia mie? Marketing? Da. Deci ar fi trebuit să mai preiau acele task-uri în plus pe lângă față de ce făceai în momentul acela. Și e frumos când ne dăm voie să ne expandăm așa un pic aria și orizonturile și uite că s-a deschis o cale frumoasă de care știu cât de pasionați sunteți și ce clienți frumoși aveți. Pentru oamenii care poate o să intre așa un pic pe social media la tine, o să vadă așa un stil de viață foarte liber și foarte frumos și parcă total atipic. De multe ori societatea ne învață să trăim pe pilot automat. Cum ai învățat să nu fii în acea direcție de doar pilot automat? Casă, mașină, bani, repeat. Da. A durat ceva și pentru mine, pentru că începusem, la fel ca toată lumea, în prima fază timp să, am terminat studiile, trebuie să-mi iau un job bun, să am un salariu bun și începuturile păreau să fie un pic standard, ca să zic așa. Dar repejor mi-am dat seama că oricât de mult efort aș depune în zona asta, drumului standard, în care ai un job bun, faci tot ce trebuie, mi-am dat seama că o să am rapid un cap, pur și simplu, mai mult de atât nu poți trece. Și atunci, cred că din nou a contat un pic și background-ul al lor mei, fiind antreprenori. Am înțeles încă de mic că poți face lucrurile un pic diferit, poți să ai încasări mai mari muncind la fel de puțin sau poate chiar mai puțin. Și m-am orientat repejor, deși aveam joburi stabile, am început ca orice om cu joburi de tot felul. Pe lângă joburi eu căutam mereu o extra sursă de venit. Am fost mereu conștient că mai multe surse de venit sunt mai bune decât doar una. Așa. Corect. Și atunci încercam să merg la muncă pe de-o parte, dar în restul timpului să văd ce pot construi, unde pot aduce valoare, cu skill-urile pe care le am, pe cine pot ajuta, pur și simplu, ce pot face în paralel cu jobul. Și am avut dintotdeauna așa mici colaborări, mici proiectele, diferite side hustle-uri, să le zicem așa, care au funcționat, adică faptul că era un venit suplimentar pe lângă salariu sau la un moment dat îmi dubla salariul ce făceam în paralel, atunci încă de mic, de tânăr, să zic așa, mi-am dat seama că trebuie să mă orientez către mai multe, să-mi expandez orizonturile financiare și să caut mereu soluții frumoase, productive, care se aliniază valorilor și credințelor mele, dar să nu mă opresc doar la o sursă de venit. Super. Da.
Și ce side hustle-uri ai mai avut? Așa, Am doar... avut de toate. Da? Am și dansat la un moment dat. Serios? Da. Deci învățăm, dacă vrem cineva să ne învețe. Deci pe lângă joburi principale care au fost în tot felul, în Horeca, la un VR din Londra am lucrat. Pe lângă ele eram karaoke entertainer, cântam și ajutam oamenii să cânte mai armonios. Da. În altă perioadă în România aveam un job pe lângă jobul principal de dans, dansator. Am dansat o perioadă și am făcut-o cu multă bucurie pentru că îmi place, e ceva din mine care caută distracția asta de muzică, dans și tot ce e pasiune, frumos, așa, da? Bucuria. Corect, bucuria vieții. Am făcut tot felul, intermedieri la un moment dat. Mi-am dat eu seama că sunt mulți oameni care au ceva de oferit și o piață mare de oameni care au acea nevoie, dar nu se întâlnesc. Și atunci eu făceam diferite intermediari. Puneam clientul în legătură cu furnizorul și deci de acolo generam niște comisioane care mă ajutau să-mi măresc veniturile. Da, deci de toate, nu știu, divers, foarte divers. Chiar că divers. Da. Pe mine m-ai lăsat un pic blocată la dansator acum. O să te arăt niște poze sau niște clipuri, încă mai am. Te rog. Sau mergem într-o seară la o petrecere și Perfect. Ne demonstrezi live. Da. Superb. Și am povestit așa un pic de călătoria ta din punct de vedere profesional, să numim. Dar pentru că în momentul în care o filmăm acum, o avem alături de noi și pe Diana, pe soția ta. Da. Sunt așa tare curioasă să-mi povestești un pic de cum v-ați cunoscut, care e cumva povestea voastră. Sunteți o familie foarte, foarte frumoasă și chiar se vede acea conexiune de suflet profundă între voi. Cum a început totul? Nici nu știu de unde să derulez acum, de la început de tot. Hai să vedem. De la început de tot ar fi, încă de când eram copil, am văzut tot felul de dezechilibre și discuții și probleme în relația părinților mei și am știut încă de atunci că situația mea familială va arăta diferit. Mi-am propus de copil fiind să-mi construiesc o familie frumoasă, să am o parteneră frumoasă, curată, de încredere, de termen lung și așa mai departe. Și când am întâlnit-o pe Diana, cineva ne-a invitat la un țuc, ne-a făcut cunoștință, cum sunt veșnicele, cam așa încep poveștile, nu? Tuturor. Și când am cunoscut-o pe Diana, din prima secundă m-am îndrăgostit de modul în care ea vorbește despre călătorii, despre libertate, despre ușurința prin care ea a trecut așa prin viață și vorbea de tot felul de destinații frumoase, de voluntariat, de proiecte pe care ea le-a făcut. Și eram așa, o priveam în primă fază doar ca pe un prieten, da? Wow, ce om frumos, ce om frumos. Și am rămas într-un contact foarte frumos cu ea, vă spuneam și de Cipru. Cu ea am fost și cu încă o prietenă. Am lucrat câteva luni în Cipru. Acolo la fel, tot admiram, cred că ușurința și lejeritatea cu care ea poate să treacă așa prin viață, pur și simplu, departe de probleme și de zona negativă. Și chiar ea a fost una dintre primii oameni cărora le-am propus, după ce am plecat din Cipru, hei, uite, am mers în Anglia, lucrurile arată mult mai bine aici, nu vrei să vii și tu? Și ea a fost destul de receptivă, împreună cu o altă prietenă, câteva luni mai târziu se mutaseră în Anglia și ăsta e locul unde povestea noastră a început. După ce am ieșit de câteva ori la cafea ca și prieteni, hai să ieșim să bem o cafea, să povestim, ne-am dat seama că e mai mult acolo și hai totuși să-i dăm o șansă acestei povești care se încheagă natural, adică nu trebuie să forțăm nimic. Da, au decurs foarte frumos. Lucrurile de la un an de prietenie ne-au dus apoi la 10-11 ani de relație avem deja. Mă, ce înainte. Și un frumos băiețel, nu? Copil, da. Cum a fost pentru tine acel moment în care ai aflat că urmează să te vii tătic? Da, a fost în primul rând răspunsul rugăciunilor noastre. Noi ne doream deja un copil, deși eram destul de tinere, așa 28, 9 pe acolo. Ne doream asta, aveam o relație stabilă, eram căsătoriți și aveam un business și știam că topul binecuvântărilor poate fi un copil. Ni l-am dorit și în momentul în care a venit a fost așa ca o confirmare
că suntem în planul lui Dumnezeu, suntem aliniați, suntem pregătiți și pentru pasul ăsta, că înțeleg că nu e chiar de colo. Și a fost momentul în care ceva mi s-a declanșat că, ok, de acum încolo lucrurile trebuie să arate altfel. Trebuie să fac lucrurile diferit, pentru că ce m-a adus până aici nu mă va duce mai departe. Corect. Mi-am însușit din prima secundă rolul de tată, cap de familie, provider și așa mai departe. Și inclusiv toată perioada sarcinii Dianei, deși eu nu aveam copil efectiv încă, mă simțeam tată, citeam despre dezvoltarea copilului, creierul bebelușului, cum funcționează, ce pot face eu ca bărbat să susțin ecosistemul ăsta, micul ecosistem numit familie. Și atunci, în astea 9 luni, m-am pregătit atât de bine încât, din momentul în care s-a născut, lucrurile s-au derulat așa, conform dorințelor și așteptărilor noastre. Totul foarte natural, fluid, superb. Da. Superb. O responsabilitate și o asumare foarte, foarte frumoasă. Da, a trebuit și să renunț inclusiv la jobul pe care l-aveam atunci. Făceam așa jumătate antreprenoriat online și aveam niște venituri, dar nu suficient de stabile și din mediul online. Dar aveam și un job principal la care am renunțat tocmai pentru că ne-am dorit foarte mult să fim părinți intenționați, să avem timp și energie să construim o familie cu dedicare, nu pe fugă, nu obosiți, nu cu stres, cu griji. Ok, am zis din momentul ăsta vom construi altfel. E clar că e provocator și vine cu niște riscuri și cu așa, dar aliniate ușor și pentru că ne-am propus și am lucrat împreună la toate lucrurile astea, s-au legat frumos, așa, o creștere organică. De la an la an, lucrurile au mers de la bine spre și mai bine. Ce frumos! Știi, cunoscând atât de multe persoane în ultimii ani de evenimente, am observat că de cele mai multe ori oamenii construiesc familia în jurul carierei. Dar ce mi-a plăcut atât de mult la voi este că voi ați construit cariera în jurul familiei, cumva. Și e un lucru foarte rar. Și stare curioasă, ce v-a făcut cumva să luați această decizie? Pentru că e o decizie și e o asumare a acestei decizii, pentru că nu e ușor. Da. E mult mai ușor invers decât așa. De ce până la urmă ați decis asta? Mi-am dat seama repejor că o afacere trebuie să susțină viața, nu să ți-o înlocuiască. Am vrut ca, indiferent de domeniul de activitate, business-ul și zona financiară, asta să fie un lucru care să ne dea libertate și timp și o viață frumoasă. Dacă tot plătim prețul antreprenoriatului, care nu e ușor și care vine cu riscuri, cu nopți nedormite, cu muncă multă și așa mai departe, atunci prețul ăsta pe care îl plătim vreau să-mi asigure măcar liniște, libertate și echilibru. Și atunci ne-am gândit întotdeauna, pentru că spuneam că la început am tot lucrat în preajma copiilor, evenimente pentru copii, petreceri pentru copii, încă de mic l-am integrat și pe el, îl luam cu noi la tot felul de party-uri pentru copii. Am organizat revelionul copiilor de 2-3 ori la rând și el era cel mai fascinat dintre participanți. Da. Un revelion dedicat copiilor, tati, da, pentru tine mai ales. Adică, la bază. Și atunci am simțit că e important și interesant să fim într-o zonă de business care ne permite să ne luăm copilul cu noi, să-l integrăm și pe el, că dacă e o petrecere pentru copii, cu atât mai mult, și să nu fie situația în care șeful nu mă lasă să vin cu copilul la birou. Corect. Și n-am unde să-l las și atunci lucrurile s-au legat foarte frumos și natural, așa. Cum zici tu, invers. Viața pe lângă business nu... Exact. Și e chiar fascinant. Da, pentru că, de multe ori vedem copiii care poate rămân prea mult timp departe de părinți sau când se văd o oră, 2 pe zi. Și e frumos cumva să găsiți acest echilibru în care să-l aduceți și să-l integrați în activitatea voastră de zi cu zi. Și e foarte simpatic, inclusiv profilul lui de Instagram, vă rog frumos, pentru cei curioși. Are cont de când s-a născut. Să aruncați un ochi să vedeți cât de simpatic este. Da. Și ai trecut de la profesor de limba engleză în zona de antreprenoriat. Ne știm cumva dintr-un proiect trecut în care construiai comunități. Da. Și cum ai construit
până la urmă acest drum și ce ai învățat despre tine cumva în toată această călătorie. Da. Cred că din aproape în aproape, faptul că îmi plac oamenii. La bază e dorința de a înțelege oamenii, de a aduce valoare în viața oamenilor, de a contribui la creșterea oamenilor și toate lucrurile astea la început au venit natural, cu prieteni, familie, rude și așa mai departe. Ulterior am realizat, fără să îmi propun eu prea mult, am realizat că e un domeniu financiar din care, iată, pot construi un business, o afacere, indiferent că vorbim de social media, de marketing de rețea, de digital marketing, indiferent de ce formă de marketing e, oamenii sunt dispuși să plătească pentru valoarea pe care noi o oferim în piață. Și de acolo au început și orele de consultanță pe care le-am tot ținut și singur și cu Diana. De multe ori, fie țin eu, fie ținem împreună, fie cine are timp, intră la consultanță. Clienții noștri deja știu că dacă sunt eu sau Diana, valoarea e aceeași. Super! Și atunci, da, lucrând și cu mulți antreprenori pe zona de digital marketing, am observat că ei au nevoie de mai mult decât atât și că în orele de consultanță ajungem la subiecte adiacente și tot felul de lucruri frumoase care sunt în ei, dar au nevoie să fie validate și apoi scoase în lume, da? Puneți darurile în lume. Frumos! Deci cred că ăsta a fost traseul natural prin care am reușit de la, da, uite, profesor la catedră, așa, să ajungem în zona în care vrem să cunoaștem oameni, să le vedem valoarea și să ajutăm să-și o expună în mediul online. Superb! Da. Ne întoarcem cumva la iubirea asta pentru oameni, ceea ce este foarte fain. Și de multe ori când ne raportăm la succes, îl vedem mult din cifre, din obiective, din bife, din lucrurile acestea un pic mai superficiale, să le numim așa. Dar cum ai definit tu acest succes? Ce înseamnă succesul pentru tine? Și ce înseamnă de fapt o viață împlinită? Da. Succesul și o viață împlinită pentru fiecare, desigur, poate avea o definiție diferită. Pentru mine personal înseamnă libertatea de a te bucura de oamenii pe care îi ai și familia, de a te bucura de familie și de oamenii frumoși din viața ta, fără să trebuiască să lipsești de la muncă, să-ți faci probleme în partea cealaltă, adică să le poți îmbina. Succesul, bucuria vieții e să poți îmbini cariera cu viața ta personală, cu life-work balance, că se tot vorbește în ultima perioadă, da? Să ai echilibrul ăsta între viața profesională și viața personală, în așa fel încât fiecare zi să fie un nou motiv de recunoștință, încă o binecuvântare, încă o bucurie, mai mult decât tot e miercuri, tot e joi, tot e vineri, nu mai vine weekendul. Adică în momentul în care fiecare zi e un motiv de recunoștință, de bucurie și de încă o șansă, când asta e la bază, cred că acolo e o viață împlinită și de succes, până la urmă, pentru mine. Noi nu avem casă, nu avem mașini scumpe, nu avem și nici nu avem dorința prea mult de aparte pentru lucrurile astea. Ce ne dorim, în schimb, e echilibrul ăsta. Ce e mâine? Miercuri? Nu contează. Hai la plajă. Cu David îl luăm de la școală, mergem la plajă. Deja e suficient. Nici nu mai e mult relevant ce se întâmplă în spate. Atâta timp cât putem fi cu el acolo și avem orele alea libere, pentru noi deja e împlinitor, foarte împlinitor. Ce frumos! Și uite, încă un exemplu de ce frumos ați construit familia în jurul carierei și nu cariera în jurul familiei. Pentru că e fix acest work-life balance cumva care voi îl aveți. Apropo de asta și școala, de obicei familiile care emigrează, da, merg în străinătate și se schimbă locația, caută o casă, fie că vor să o cumpere, fie că vor să o închirieze și apoi în funcție de casă, ok, ne uităm în preajmă ce școli suntem, suntem și înscriem copilul la școală. Ei bine, noi am făcut invers. Am căutat întâi o școală. Diana și-a dorit foarte mult pentru David o școală care să fie britanică, privată, creștină, bifează așa 3-4 lucruri foarte rar întâlnite în combinația asta. Am găsit școala, am înscris copilul la școală și apoi am căutat o casă pe lângă școală să nu petrecem mult timp pe drum. Și asta ne-a adus iarăși
un beneficiu foarte, foarte mare. El a fost doar în clasa pregătitoare până acum, dar e foarte bucuros la școală. Îl întrebăm ce îți place cel mai mult din Spania? Școala. Ce vrei să faci? Să merg la Miss Lenca și te povestesc că am fost cu voi în România și în Grecia și învață foarte bine natural, fără ca noi să punem presiunea asta de teme și așa mai departe. Adică a fost o decizie bună școala, e bucuros acolo și pentru noi asta e Superb. atât mai important. Da. Frumos, ce frumos. Ce consider că ai învățat cel mai mult din momentul în care a apărut David în viața ta, în viața voastră? Că cel mai important moment este acum și aici. Și că prezența nu înseamnă neapărat să fii prin preajma copilului, ci real conectat acolo, indiferent că e vorba de copil, de business. Când faci un lucru, să-l faci 100% dedicat și apoi să treci la următorul și de la fel de 100% dedicat, dar să fii real prezent în orice te implici. Prezența e o lecție pe care am învățat-o de la el și se aplică și în viața de cuplu, și în viața de familie, și în viața de antreprenoriat. Că e important când ești într-un loc să fii acolo 100% focusat, să faci treaba cu excelență, după care mergi la altele. Deci prezența. Ce fain, Da. Ce fain. E o mare abilitate să fim aici și doar aici. Da. Pentru că de multe ori proiectăm ce o să se întâmple mâine, poimâine, răspoimâine, sau ce s-a întâmplat în trecut și vai ce am pățit și uităm de fapt că cel mai mare cadou este într-adevăr chiar aici. Am trecut și eu prin asta mulți ani. Eram la un job, mă gândeam la următorul. Eram la o întâlnire, mă gândeam la afacere, la bani. Eram la muncă, mă gândeam la vacanțe. Adică, indiferent unde eram, nu eram decât fizic, dar mental eram în altă parte. Deconectat, da. Și acum că ușor m-am echilibrat în direcția asta, simt că dacă sunt acum aici cu tine, mă bucur de discuția asta frumoasă. Nu contează că am poate 80 de notificări și mail-uri de răspunse și așa. Right. Când terminăm, mă ocup și de ele. Super! Da. Super! Și am povestit, de fapt am pornit de la tine și Diana, am trecut un pic pe la David, ne-am dus încă un pic pe la business. Așa. Și vă întorc un pic, când ne întoarcem un pic la voi doi, pentru că mi se pare o treabă un subiect foarte frumos și cumva la voi se simte minunat creat această relație, în ideea în care voi și lucrați împreună, sunteți și familie și de multe ori combinația asta nu prea reușește. Da. E un pic... Cum ați învățat să protejați relația de cuplu? Chiar dacă construiți un business, aveți proiecte comune, faceți multe lucruri împreună. Sunt mulți oameni care ne întreabă, măi, dar voi puteți și să lucrați împreună? Eu dacă aș mai găsi eu pe nevastă mea și la muncă, chiar... Ei bine, noi cred că ne-am format așa încă de la început. Lucram profesor de engleză, ziceam, într-o școală privată. Eu eram la clasele pregătitoare, clasa a 3-a, ea era a 3-a, a 6-a, deci eram colegi de catedră acolo, de așa. Apoi am făcut atelierele pentru copii împreună. Am lucrat la ziarul din Londra împreună, pe diferite posturi, dar eram colegi de birou acolo. Apoi comunitățile pe care le-am creat, indiferent că am vorbit de networking și antreprenoriat sau zona asta de digital marketing, marketingul de rețea, tot ce am făcut împreună și pentru noi e o bucurie, în primul rând, să putem fi o echipă, să avem subiecte comune de discutat seara la un ceai, da? Tindem, iată, după o zi grea, îți iei partenerul și stai la un ceai și povestești. Și pentru noi ne înțelegem așa, nici nu mai trebuie să povestim că deja am fost acolo împreună. Și apropo de a ne proteja relația, e o întrebare foarte bună pentru că, într-adevăr, dacă toată ziua ba stai cu copilul, ba muncești, ba așa, cam tind să uiți de relație. Noi mereu am prioritizat și am încercat de fiecare dată când am avut familie în preajmă sau prieteni de încredere să ne rupem 2-3 ore, 2-3 zile, să mergem la un date, să mergem la un cocktail, să mergem la un club, să avem timpul nostru. Ne luăm mereu 2-3 zile din când în când departe și de muncă și de copil și de toată lumea, pentru că la bază suntem doi oameni care formează un cuplu de care ne pasă foarte mult. Ce frumos! Deci tot cu intenție și cu muncă în direcția asta, da, decizie. E o decizie de a ne întoarce unul către celălalt
over and over again. Frumos. Și vă și completați foarte bine. Da, Chiar, mulțumesc. chiar creați o energie așa foarte, foarte, foarte frumoasă. În marketing, pentru că până la urmă acesta este domeniul principal. Da. Spui că înainte de orice strategie e important omul din spate. Dar de ce totuși crezi că această autenticitate e mai importantă decât perfecțiunea, între ghilimele, care e de multe ori afișată în online? Da. Pentru că în spatele oricărui brand, oricărui business, oricărei afaceri, servicii, produse, indiferent cine și ce vinde, e un om. E energia lui, sunt intențiile lui și sunt valorile lui transpuse în acel business. Și văd că în ultimii ani tot mai mult oamenii înainte să cumpere ceva vor să știe de la cine. Fac un pic de research. Dacă persoana respectivă nu are personal branding, încearcă să găsească în pagina de business contact cu patronul, că mai tind antreprenorii să facă câte un montaj, câte un reel cu cine e în spate. Și am văzut, lucrând cu atât de mulți antreprenori din diferite domenii, autenticitatea lor și faptul că își aduc un pic din partea personală și în business. Sau vin cu diferite clipuri în care vorbesc despre cine sunt ei ca oameni. Asta de obicei are reach-ul și engagement-ul și creează cel mai mult momentum, da? În jurul unui brand. E atunci când antreprenorul deschide ușa și te lasă să intri în casa lui, să vezi cine e, să-l cunoști și atunci, prin transferul de încredere, eu ajung să-i cumpăr serviciile sau produsele. Mai mult pentru că suntem într-un sezon în care concurența e la cote maxime. Deci orice produs ai vrea, îl găsești de 100 de ori mai bun în altă parte. Orice ai face, nu? Da? Dar un om bun, real, cu rezonanță, găsești mai greu în ziua de astăzi. Pentru că majoritatea tind fie să se ascundă, fie să nu îi cunoști valorile astea. Și atunci, în momentul în care găsești un produs bun sau un serviciu bun în dreptul unui om calitativ, ăla e click-ul care te determină să cumperi. Frumos. Foarte, foarte frumoasă așa explicație, pentru că noi ca oameni de cele mai multe ori vrem să ne expunem doar partea roza noastră. Da. Și mai ales în online, știi? Și e frumos să ne arătăm și partea vulnerabilă și partea umană până la urmă, pentru că cred că de aici începe această expansiune, deschidere către oameni, către comunități, și cred că și cel mai mult se creează acea rezonanță. Și ce tare, și eu am avut experiența asta. Și eu am pățit asta, și eu am dresat asta. Și chiar dacă, de fapt, cred cu tărie, și asta am și văzut-o foarte mult în jurul meu, în momentul în care ne dăm voie să fim așa autentici, să ne dăm voie ca oamenii să ne vadă, creăm și relații foarte frumoase pe termen lung. Dând la o parte proiectele, business-urile și lucrurile astea, se creează acele relații și câștigăm oameni, nu doar clienți. Sigur. Complet de acord. Noi, apropo de asta, avem clienți din mai multe țări și de mai multe naționalități. Și un lucru comun pe care îl vedem la ei este că după 2-3 săptămâni, așa, când începem, ne cunoaștem mai bine, am parcurs câteva sesiuni de consultanță, ajung să ne zică toți un singur lucru, același, și e comun la aproape toți, 90% din clienți. Că pe lângă serviciile voastre bune și sunt recunoscători pentru conținut, pentru calendare, pentru așa, dar valoarea cea mai mare e în orele de consultanță, e în interacțiunea cu voi, e în faptul că am găsit niște oameni care pe lângă profesionalismul, zona de professional, da, în afară de muncă, sunteți niște oameni cu valori frumoase și asta face ca colaborarea noastră să fie cu atât mai sănătoasă și mai închegată. Deci văd că oamenii, mai mult decât ce reel-uri livrez eu și carusel și așa, omul e bucuros că mă cunoaște pe mine și că e în contact cu mine și atunci asta îi încurajez și pe toți ceilalți clienți ai noștri să creeze relații, să lasă clienții să-i cunoască un pic și să le deschidă ușa către vulnerabilitate. Frumos. Și evident că în decursul anilor ați lucrat cu oameni.
atât acum, prin digital, în trecut cu copii mai mult, creare de comunități și pe lângă toată zona aceasta dând dorința de a face bani la o parte, dorința de business la o parte. Ce ai observat că își doresc oamenii real? Așa, din interacțiunile pe care tu le-ai avut și care poate au făcut click și în tine. Numărul 1 este apartenența la o comunitate frumoasă, în care te simți bine, în care vrei să participi și la acțiuni fizice și la acțiuni online, pe care o recomanzi, la care te întorci cu drag și nu de obligație. Oamenii caută un loc în care să întâlnească alți oameni și să poată fi ei, să se simtă deschiși, vulnerabili și nu doar încordarea asta de la muncă, din comunitatea jobului, din comunitatea... Avem cu toții parte de diferite comunități, dar unele sunt mai încordate, formale, professional, trebuie să, iar în altele alegi să mergi. Iar oamenii caută comunități în care aleg să meargă. Asta e, cred că, un punct comun pe care l-am văzut în oameni de toate naționalitățile, toate credințele, toate religiile, la bază, toți tind să caute un loc în care să fie apreciați și deschiși. Văzuți și... Da. Asta ar fi un punct comun. Deci, X-factorul unei comunități e ideea de apartenență, din punctul tău de vedere. 100%. Să rezumăm un pic, nu? 100%, da. Chiar da. Frumos. Frumos. Chiar în octombrie, de-abia aștept că o să facem venim la voi în Spania și o să venim cu o echipă frumoasă acolo, astfel încât să ne bucurăm de apartenență și mai mult. Și vacanță frumoasă ne așteaptă acolo. Exact. De-abia aștept. Exact. De-abia aștept să petrecem zile frumoase împreună. Da. Și dacă tot vorbim așa de că venim la voi, venim în Spania, venim în Marbella. Venim. Cum ați ajuns voi acolo? Că noi venim la voi, dar cum ați ajuns voi acolo? Da. E o decizie pe care am luat-o atunci când David, fiul nostru, urma să înceapă școala. În urma faptului că eu am locuit în 2011 în Ibiza, m-am îndrăgostit de cultura Spanish, muzica lor, mâncarea lor, deschiderea lor și relaxarea lor generală a spaniolilor. Deci îmi place foarte mult și am știut că voi reveni în Spania, nu știam unde. Și dacă atunci eram un puș de 20 de ani care doar descoperea așa ce interesantă e Spania, m-am întors 15 ani mai târziu cu soția, copilul, un business în condiții diferite, zic eu. Și am luat decizia asta pentru că el urma să înceapă școala și ne-am dorit pentru el să facă școala primară măcar, fără întreruperi. Atunci, dacă am fi început în Anglia, unde locuiam atunci, trebuia fie să mai așteptăm 5 ani, fie să-i întrerupem și să îl mutăm. Așa am zis, ok, începe școala, acum e momentul, let's do it. Și în câteva luni ne-am împachetat tot, am făcut toată partea de administrativ și așa mai departe și ne-am relocat în Marbella. Și a fost una dintre cele mai frumoase decizii pe care cred că le-am luat ca și familie, că a fost implicat inclusiv el în decizia decizie? Asta. Da. Bine, implicat așa, un pic cât se poate pentru bursa lui, dar a știut că, uite, suntem acum în Anglia, în Spania putem să avem X, Y și Z, iar el a zis, da, vreau, adică l-am făcut pe el să vrea, să nu se simtă tras, mutat sau tras. Da. Și cum ați ajuns, de ce ați ales Marbella? Marbella am ales în urma... Am fost în Tenerife, am fost în Gibraltar, care aparține de UK și pe Gibraltar mai mult tindeam. Și am fost și în Costa del Sol, toată zona Marbella, Malaga și așa mai departe. Ne-am luat o vacanță de câteva zile în fiecare, la fel, să mergem și să analizăm un pic, să luăm energia locului, să vorbim cu localnici, să ne-am pus niște vizionări pentru case în toate aceste 3 locații. La Tenerife, deși ne atrăgea foarte mult și ne chema așa în vacanțe, când am fost să considerăm real să locuim acolo, am simțit că nu. În Gibraltar ar fi fost de 2-3 ori mai complicat totul prin prisma... Acolo, ok, sunt taxe zero și multe alte beneficii, dar vine și legislativ, așa, administrativ, cu mai multe lucruri și un cost of living foarte ridicat în Gibraltar. Și atunci am zis că un echilibru cel mai bun dintre toate e Costa del Sol. Avem acolo
toate stațiunile astea frumoase, și Marbella, și aproape de aeroportul Malaga. Și mi s-a părut foarte bun și în momentul în care Diana a găsit școala. Că vorbeam de când te-am ales școala. A găsit școala, Super. a zis ok, vreau la școala aia. S-a întâmplat să fie în zona asta și atunci acolo am rămas. Și acolo a fost. Superb. Da. Superb. Ce crezi că s-a schimbat în voi cel mai pregnant de când v-ați mutat în Spania? Cred că dinamica familiei este mai relaxată, mai lentă. Apropo de, ne-am adaptat la stilul spaniol și deși avem volum de muncă foarte mare și avem multe lucruri de făcut, pur și simplu ne deconectăm deodată, random, în mijlocul zilei 2-3 ore, mergem împreună, poate uneori să luăm pe David de la școală, ca apoi să putem merge o oră, două pe plajă. Lucrurile se derulează așa, un pic mai relaxat. Super. Și stilul ăsta de viață slow life, știi că e noul visul american, așa? Exact. Acum e o viață lentă și intenționată și spre asta și muncim și tindem și atunci când suntem supra-solicitați, muncim prea mult sau că sunt situații, când ieșim din echilibru către a munci prea mult, știm că o facem tocmai pentru a ajunge la echilibru de a putea jongla lucrurile astea bine. Ce frumos! Și că e temporar. Orice sacrificiu e doar temporar. Foarte, foarte profund această și e un reminder pe care cred că ar trebui să ne-l scriem undeva, că să ne-l tatuăm între ghilimele. Da. Și să-l ținem minte, pentru că, într-adevăr, de multe ori rămânem atât de ancorați în războiul între ghilimele pe care îl trăim în viața noastră de zi cu zi și de cele mai multe ori uităm că acel ceva este temporar și mai devreme sau mai târziu oricum se va opri. Cu cât mai devreme, cu atât mai bine, totuși. Și chiar dacă dăm acest reminder la o parte, sunt sigură că atât în viața de familie, atât în viața de antreprenoriat, apar anumite momente în care, nu știu, poate simți îndoială, oboseală, frică. Sigur. Cum reușești să le dai la o parte și să-ți găsești din nou echilibru? Momente grele sunt. Multe, fie pe zona de, cum ai zis și tu, parenting, când obosești și când simți că oricât de mult livrezi, tot nu e suficient, sau în zona de relație, ca în toate relațiile nu apar urcușuri și coborâșuri, momente mai bune și mai puțin bune. La fel și în business, mai ales când alegi să fii antreprenor, știi că fiecare lună poate arăta diferit, deci acolo iarăși Dar în momentele grele sau în momentele de coborâșuri, să le zicem așa, cred că împreună ne întoarcem la Dumnezeu și ne amintim de faptul că suntem în planul Lui, că facem lucrurile cât putem de bine, cu integritate, cu iubire pentru oameni și știm că la un moment dat tu poți să faci atât cât poți tu să faci, uman vorbind, e foarte puțin față de tot ce se întâmplă în viața ta. Și atunci ne oprim, ne odihnim, ne rugăm împreună și o luăm de la capăt cu încrederea că nu suntem de capul nostru și cineva are grijă de noi mai sus. Ce frumos! Sau așa, da. Ce frumos! Am fost, tocmai ce ne-am întors, când filmăm, am revenit de o zi, două în retreat. Și în retreat, în locație, la Casa Olarului Maramureș, era o plăcuță și pe care scria: du-te și odihnește-te, predă-i greutățile lui Dumnezeu, cumva, și același asta lucru ați... Da. Superb! Ce frumos să ne reamintim cumva că suntem ghidați sigur. Și că putem să depășim toate obstacolele pe care le aruncă viața, cumva. Pentru că unele lucruri le putem schimba, le putem controla, altele sunt total în afara ariei noastre. Și pentru că lucrezi așa foarte mult online, laptop, telefoane, nebunie, device-uri. Cine este Andrei când se închide laptopul, telefonul, le dă tehnologia așa la o parte? Cum ești tu? Păi, când reușesc să opresc totul și să fiu Andreiul deconectat de la internet, device-uri, laptopul și clienți,
Fie sunt un tată jucăuș și dedicat și stau 20-30 de minute, o oră poate cu David, pur și simplu așa mă scot din priză complet și stau la joacă și intru real în filmul ăla, fie că facem un Lego, fie că citim, învățăm ce facem, eu sunt acolo cât pot, că asta îmi și propun, să mă deconectez de tot și să mă pot concentra pe anumite lucruri. Fie dacă avem bunica în zonă, copilul rămâne la bunică și ne bucurăm iată de o pizza, un cocktail, un latino ca și cuplu. Eu tot zic mereu, hai să mergem la dansuri, hai să mergem, să ne găsim mereu așa. Și sunt un om simplu, recunoscător, mereu recunoscător, pur și simplu, mai ales în perioada asta mă întrebai de Spania, de când ne-am mutat, ce s-a întâmplat, ce s-a schimbat. Unul dintre punctele forte pe care l-am avut anul ăsta a fost o locație cu un view foarte frumos și în fiecare seară între 5 și 9 cerul era efectiv un spectacol de culori diferite. Și acolo pur și simplu cum zici și tu, opream laptopul, opream telefonul și trag așa o gură de aer în piept plină de recunoștință pentru tot ce ni se întâmplă. Și rămâne un om simplu și recunoscător. Oh, superb! Superb! Felicitări, Andrei! Am vorbit așa mai mult de ceea ce ai conștientizat în ultimii ani ai vieții tale. Dar dacă ar exista așa o lecție pe care ai învățat-o recent și despre care poate ți-ar fi dorit să știi acum 20 de ani sau 25 de ani, să știi cât se poate de devreme, care ar fi aceea? Cred că mi-ar fi plăcut să învăț încă de la 18-19 ani, poate, faptul că decât să urmărim să primim valoare, să primim bani, să primim lucruri, că e important să oferim. Și că în momentul în care reușești să oferi valoare, să oferi încredere, să oferi pur și simplu oamenilor din jurul tău, ți se întoarce în mit. Dacă știam lucrurile astea mai repede, cred că m-ar fi ajutat, dar desigur sunt fericit și cu cum s-au întâmplat lucrurile, cum s-au derulat, pentru că așa a fost procesul meu, așa am învățat. Am ajuns la concluzia asta, am ajuns recent, era binevenită mai devreme, dar nu e niciodată prea târziu. Da. Frumos. Cred că m-am concentrat mult în prima parte a vieții mele pe a primi, pe a lua, Și asta, mi-a fost lecția. Frumos. Da. Și cred că în momentul în care ai făcut și switch-ul acesta, nu e așa că ai primit un pic și mai mult? Așa e, îmi decid. Acum chiar asta mi-e prioritar mereu și când cunosc oameni noi care vin fie pentru consultanțe, fie pentru marketing de rețea, fie pentru comunități, pentru ce vine fiecare către mine, prima mea întrebare pentru mine vis-a-vis de acel om e ok, îi pot fi de folos cu ceva, pot să-l ajut, pot să-i devin partener în vreun fel, pentru că desigur, ajung către noi și oameni care nu se potrivesc cu ce livrăm noi. Corect. Da? Nu putem să livrăm pentru tot mapamondul. Și atunci, de multe ori, ascult, analizez și de multe ori se întâmplă să trebuiască să zic, uite, eu nu fac asta sau nu avem acest departament, însă îți pot recomanda pe cineva. Și acolo s-a terminat discuția fără să mai caut eu, ok, ce pot primi, cât pot încasa de la clientul ăsta. Că poate nu e clientul meu, e pentru altcineva. Corect. Și sunt perfect happy cu asta, adică nu... Și asta, ne-a crescut mult și rata de retenție și numărul portofoliu s-a lărgit tot mai mult și lucrurile au mers într-o direcție mai bună când ne-am făcut switch-ul către, ok, ce pot oferi versus ce pot primi. Atât de frumos cumva, Andrei, că am revenit la această dorință de a oferi mai mult decât a primi și cât de frumos se leagă și în familie, și în business, și în prietenie de cele mai multe ori, pentru că în momentul în care chiar suntem acolo cu sufletul pentru oameni și ei se deschid și doresc să ne ajute mai mult. Sigur. Și e minunat când integrăm asta în viața noastră. Iar ținând cont că suntem cumva aceeași generație, din punctul tău de vedere, dacă ai putea să plantezi o singură valoare importantă, principală,
în inima generației noastre, care ar fi acea valoare? Și de Doar ce? una? Doar una. Doar una. Cred că ar fi curajul. Curajul de a schimba pattern-ul, de a nu mai repeta ce nu ne-a servit nouă, de a face schimbări pozitive, curajul de a fi tu, chiar dacă trăim într-o societate care cam tinde să ne pună așa un capac. Curajul de a descoperi lumea, de a descoperi oamenii, de a descoperi pasiuni și hobby-uri. Curajul de a explora, pur și simplu, și de a acționa e un curaj care schimbă vieți la 180 de grade. E un curaj care deschide uși și prietenii și relații și pur și simplu îmbogățește viața. Curajul care ne lipsește un pic, din păcate, ca și generație overall. Pentru că ni s-a tot repetat, că nu face aia, nu e bine aia, avem niște limitări peste care putem trece doar prin curaj. Da? Și atunci, dacă trebuie să aleg unul, aleg curajul. Ce frumos! Da. Curaj, cu curaj înainte. Da. Asta. Pentru că podcastul se numește Love Warriors. Frumos nume și felicitări. Mulțumesc mult! De multe ori în discuțiile așa cu prieteni, cunoștințe, participanți care au venit aici la podcast, fiecare are o interpretare diferită a acestor două cuvinte. Pentru tine ce înseamnă un love warrior, un războinic al iubirii? Cred că oamenii acționează doar din două aspecte ale vieții. Știm cu toții, de fapt, asta nu e un lucru nou. Fie acționăm din frică, fie din iubire. Dacă alegem ca toate acțiunile noastre să fie din iubire, ajungem și la ce am vorbit mai devreme, despre a oferi, despre a te conecta cu omul și cu nevoia lui reală și primim la rândul nostru. E o iubire oglindită, da? Oferim iubire și primim iubire. Și atunci cred că un love warrior este un ambasador al dragostei, aș zice eu, un om care promovează iubirea, dar nu clișeic iubire, ci acțiunile să fie din iubire, întrebările pe care le pui să fie din iubire, tot ce faci să fie din iubire, în primul rând față de tine și față de omul din fața ta. Deci un love warrior este, iată, omul iubirii care decide să lase frica în urmă și să continue în iubire mereu. Ce frumos! Ce definiție frumoasă! Superb! Mulțumim, Andrei! Ne apropiem așa ușor de final și pe lângă, până ajungem la întrebările surpriză, deja cunoscutele întrebări surpriză. Am așa o întrebare care cred că o să te atingă mai mult în postura de tată. Și să zicem că dacă ar fi să asculte fiul tău peste 20 de ani acest podcast, acest material cu tatăl lui și ai avea posibilitatea să-i lași un mesaj, ce simți tu acum pentru el? Care ar fi acela? Ce l-ai ghida? Ce i-ai spune? Da, emotional one. Hai să vedem. Un mesaj pentru David la 25 de ani, că acum are 5. Ar fi să își dea voie să acționeze cu libertate și curaj, să ia doar ce a fost bun din temele pe care noi le-am predat de-a lungul vieții, să nu ia lucrurile de bune pentru că așa vrea mama, așa vrea tata, așa vrea societatea și să-și exploreze chemarea lui interioară, să-și urmeze chemarea, să rămână aliniat cu valorile și credința și baza, desigur, pe care noi am făcut tot ce am putut să o formăm, dar să nu acționeze ghidat de vocea societății și de vocea interioară care este Dumnezeu. Ce frumos! Și chiar sper să-l vadă peste 20 de ani, nu? Păi cu siguranță. O să fie acolo și cred că o să fie foarte încântat și mândru de
tăticului. Frumos. Bun, acestea fiind spuse, întrerupem acest moment emotional și aducem în față Bolul bucuriei. bolul bucuriei, bolul magic. Surprizelor. 1, 2, 3. 3 întrebări, poți să alegi câte una pe rând. Și tare curioasă să vedem ce. Să vedem. Prima este, care este lucru pe care ți-ar fi plăcut să-l înțelegi mai devreme în viață? Încă unul, Da. față de cel Încă pe unul. care l-ai spus mai Încă devreme. unul. Înțeleg mai devreme în viață. Aș zice asta, faptul că vocea societății și vocea sinelui interior n-au nicio treabă una cu alta și că ar trebui să ținem cont desigur, de vocea interioară, dar îmi place și să consider în parametrii societății, pentru că suntem totuși niște oameni care trăim într-o societate, avem de-a face cu oameni și trebuie să fim respectuoși, să ne respectăm, iată, părinții și autoritățile și sunt de acord cu lucrurile astea, dar să o facem prin prisma interioară și prin vocea interioară, nu din obligație, din rușine, din frică și din multe alte lucruri care ne fac să acționăm greșit până la urmă, că de asta ajungem să dăm în bară, că nu ne ascultăm vocea corectă. Superb. Mai trag una? Încă două? Hai să vedem a doua. Care este amintirea care îți dă putere atunci când simți că nu mai poți? Amintirea care îmi dă putere atunci când simt că nu mai pot. Am avut un vis când eram copil. Eram foarte, foarte, foarte mic. Mă mir și că încă știu acest vis. În care eram singur pe un nor și pe un alt nor la un gap mare distanță era Dumnezeu, cu o gașcă mare de oameni frumoși, luminați, curați și eu eram singur pe celălalt nor și mă simțeam singur și în frică și el îmi întindea mâna ca și când suntem la 1 metru distanță și putem să dăm noroc, dar eu vedeam că distanța dintre noi e prea mare, dar cu atât de multă încredere mi-o întindea încât era clar că gap-ul nu există, practic. Și de atunci, deci cred că aveam 4, 5, 6 ani, am știut că nu sunt singur. Și asta e amintirea la care mă întorc și la versetul să nu-ți fie frică, că sunt aici cu tine mereu. Și mergem și la a treia? Și încă una. Să vedem. 3-a întrebare surpriză. Care este cea mai mare lecție pe care ai învățat-o dintr-un eșec? Hai să vedem întâi eșecul și apoi lecția. Ok. Da. Cred că cea mai mare lecție pe care am învățat-o dintr-un eșec este să nu mai cred că toți oamenii vor acționa ca mine, să nu mai am așteptări ca oamenii să reacționeze ca mine și dacă eu cred că ceva e normal, nu toți oamenii consideră asta. Și atunci, luând asta în calcul, reduci din așteptări, reduci din situații care te pot duce la eșec, la dezamăgiri sau la frustrări. Da, deci să nu mai iau oamenii ca atare, ca și când e normal să acționeze așa cum acționez eu, și să învăț că fiecare are valorile lui și credințele lui care îi pot face să acționeze defavorabil mie, desigur. Asta Super. e a treia lecție. Și acum sunt un pic mai atent în relaționarea cu oamenii. Al treilea lucru de tatuat. Facem 3 tatuaje. Deci în urma episodului de astăzi avem 3 lucruri importante. E bun și ăsta, nu? Foarte bun și foarte frumos. Andrei, îți mulțumesc pentru această conversație. Chiar mă bucur din suflet că ne-am putut deschide, am putut împărtăși mai mult de ceea ce
te-a adus și v-a adus ca familie în punctul în care sunteți astăzi. E minunat să vedem această libertate, această dorință de a îți da voie să trăiești viața așa cum vrei. Că până la urmă, cred că asta și dorește Dumnezeu pentru noi. Să ne dăm voie să trăim autentic și frumos. Pentru cei care doriți să colaborați cu Andrei în ideea de a vă ajuta să vă măriți brandul prin marketing și prin agenția pe care ei o au, o să vă lăsăm în descriere Instagramul, un site sau vedem exact ce o să punem acolo, astfel încât să aveți cum să-i contactați, vă recomand cu mare, mare drag. Iar până la următorul episod sunt tare, tare curioasă să ne lăsați în secțiunea de comentarii care este cel mai important mesaj pe care voi l-ați simțit și l-ați reținut din acest material. Zi minunată tuturor și ne vedem data viitoare. Mulțumesc frumos și eu și să ne revedem cu bine. Mersi!